bună, deci sunt cea mai fericită persoană pentru că mi-am băgat Robux gen de 2 sau 3 ori sau mai multe ori, nu știu. Mi-a băgat mama mea, da? După ce m-am rugat de ea doar o dată, în fine. Și mi-a ajuns gen de 800, de ce 800 veri, 80 de Robux, da? Mi-a băgat de 3 sau mai multe ori, în fine, aoleu. Da. Și mi-a venit 240, le-am cheltuit pe toți, în fine trebuia să-mi iau și niște pantaloni Brazil, dar n-am uitat. Și o să vă arăt cum am luat. Deci, mi-am luat aceste două tansuri. Acesta și acesta. Da. Și am vrut să mai iau unul gen care nu știu cum stau, dar în fine. Deci mi-am luat astea. După aia mi-am luat tricoul ăsta și ăsta. Mie mi se pare cel gen și ăsta. Tricoul ăsta l-am făcut de la un schimb de băiat pe România Admin. Da. Și am zis să le iau și eu că n-am văzut acolo, știți voi, am market, în fine. Și acești pantaloni, nu știu cum, mi-am luat doar pe ăștia singuri, dar în fine. După aceea, da, mi-am luat asta pentru că am văzut-o. În fine, cred că trebuie să o mut, dar nu știu cum. Da, în fine, și cam acesta este skin-ul meu, sunt foarte mulțumită, pa, vă pup. Trebuie să-mi dați și notă la skin. By the way, mi-am mai luat, nu cred. Deci, mi-am luat acest emote. Stați puțin. Ăsta. Da, în fine, nu știu ce că el, poate mi-a ajuns. Și, în fine, pa, pa!